Cred că dacă există ceva ce îi creează repulsie lui Dumnezeu, dacă am putea spune așa, e faptul că cineva încearcă să-l cumpere sau încearcă să-l manipuleze, pentru că și asta tot o formă de a cumpăra pe Dumnezeu. Mă inspir azi din două... Mă inspir astăzi din Evanghelie, din două întâmplări, de fapt o întâmplare și o parabolă a lui Isus. Prima întâmplare e întâmplarea întâlnirii între tânărul bogat și Isus, în care tânărul bogat vine și îi spune la Isus ce trebuie să fac ca să am viață veșnică, și Isus îi spune câteva lucruri normale, adică îi spune nu trebuie să faci niciun efort deosebit, nu crede că trebuie să faci cine știe ce ca să ajungi să ai viața veșnică. Ajunge să accepti un mesaj realist de la viață și iată, adică nu fura, nu... Încearcă să treci viața onest. Asta e primul început, primul pas înspre viața veșnică. La care tânărul bogat îi spune, toate astea le-am îngrijit din totdeauna, adică tot timpul am făcut lucrurile astea. Și atunci Iisus, bun, dacă ai făcut toate astea și vrei să mergi, să dai un pas mai departe, atunci aici sunt eu, adică Dumnezeu pe pământ, asta era Iisus, aici sunt eu, m-am întâlnit cu tine, ai ocazia să ne întâlnim, să începem ceva împreună, du-te și vinde tot ce ai, dă săracilor și haide să mergi împreună cu noi, cu mine. Adică tot efortul tău de până acum s-a terminat, de aici încolo mergem împreună, deci încolo suntem prieteni. Cred că de-a lungul istoriei milioane de creștini ar fi dorit să cunoască personal pe Isus. Și puțini au avut ocazia să o facă. Tânărul ăsta nu numai că a avut ocazia să cunoască pe Isus, ci și a avut ocazia să fie invitat de Isus în a merge împreună, a îndeplini misiunea pe care mai târziu Iisus ne-a încredințat apostolilor, misiunea de a răspândi Evanghelia. Și parabola lui Iisus e parabola ispravnicului necredincios, adică parabola contabilului necredincios. Aici e vorba de un contabil care și-a dat seama că stăpânul, în cazul ăla, în timpuri moderne, și-a dat seama că firmele nu mai au încredere în el. Mai degrabă de un contabil ar fi un administrator de bancă, nu? Cam așa s-ar potrivi. Și, scuzați-mă că am pus mâna la nas, să nu faceți. Și acest contabil își dă seama că nu, o să piardă locul de muncă și ce fac? Nu sunt pregătit să lucrez pe câmp, n-am lucrat niciodată, nu sunt pregătit să ajung să fac ceva adică niciun fel de muncă la care nu sunt pregătit. Știu să fiu contabil. Ce voi face în viitor? Și atunci ia hârtile cu datornicii băncii, cu datornicii la stăpânul lui, la șeful lui, și începe să steargă din datorii, nu tot, părți din datoriile celor care erau datori stăpânului, șefului, cu intenția ca aceștia să aprecieze valoarea a ceea ce face, să aprecieze gestul și să-l ajute în viitor. Și lucrul ăsta pare că a căzut bine în ochii stăpânului, în ochii șefului și nu l-a mai concediat până la urmă. Adică gestul lui l-a impresionat într-un fel, chiar dacă putem spune că e un gest negativ moral, adică nu e un gest moral, totuși l-a impresionat pe șeful lui, pe stăpânul lui. Ce învățăm din întâmplarea și din întâmplare și din pildă? În întâmplare vedem omul care vrea să-l cumpere pe Dumnezeu. Spune că tânărul bogat a plecat foarte trist pentru că Iisus i-ar fi cerut să-și împartă averea săracilor. În realitate, nu pentru că ar fi pierdut banii a fost trist, ci pentru că el a crezut
că Iisus avea nevoie de banii lui. Aici a fost problema tânărului bogat. Nu că Iisus i-ar fi cerut să dea banii săracilor. Cu siguranță dacă Iisus ar fi spus, bine ai venit, avem nevoie de ajutor tău, avem nevoie de banii tăi, ar fi dat toți banii pentru Iisus. Pentru că asta de fapt și era intenția, cam asta se înțelegea. Dar Iisus i-a spus, n-am nevoie de banii tăi. Adică e foarte frumos că ai luptat până acum să fii ceva în viață, să fii un om onest, să câștigi existența bine, să fii bogat. E un lucru, o mare realizare. Însă de aici încolo, dacă vrei să mă urmezi, lucrurile astea trebuie să fie secundare pentru tine. Împarte pâinea săracilor, faci un gest frumos înaintea lui Dumnezeu și urmează-mă. Tânărul s-a deranjat oarecum, adică ideea lui a fost cum să împart eu cu săraci. Adică eu am muncit toată viața, ăștia au stat aici și s-au uitat la mine. Când eu de tânăr mă trezeam la 5 dimineața ca să îmi organizez curtea, să dau de mâncare animalelor, să cine știe ce, ăștia dormeau până la 9, au făcut o grămadă de copii, nu? Și acum eu trebuie să iau tot ce am, să rup tot ce am și să le împar lor. Lucrul ăsta nu prea, și cred că nu place nimănui, pentru că ăsta e un lucru dureros. Oamenilor le place să dea bani biserici. Asta îi face să se simtă bine. Dacă vedeți firea, când a fost cu Notre Dame și, nu știu, o grămadă de bogați, au ajuns să dea bani în neștire, să recupereze catedrala. Acum, vreau să spun că eu doresc ca și Notre Dame să devină ce a fost, pentru că e un monument istoric, e un simbol al istoriei Europei și trebuie să existe. Însă, la câți bani are Biserica Catolică, ar putea da jos cam de vreo 20 de ori. Adică ar putea arde Notre Dame de 20 de ori și reconstruită. Și tot nu s-ar simți nimic. Adică nu erau nevoie de donațiile astea extraordinare ca să se construiască Notre Dame. Ca să se reconstruiască Notre Dame. Însă oamenii au crezut că făcând gestul ăsta sunt apreciați înaintea lui Dumnezeu. La fel se întâmplă și cu construcția catedralei, aceea psihologie, și nu numai în bisericile catolice sau ortodoxe, ci și la protestanți. Am fost acum nu de mult la o biserică protestantă în Spania, românească protestantă, am fost invitat și m-am dus și biserica avea scaune destul de bune, adică eu dacă le-aș avea în casă, nici măcar nu trecea prin minte că n-ar fi bune sau... Și de la Amvon a început să se anunțe o colectă pentru schimbarea scaunelor, adică o risipă. Și oamenii au început să dea bani. De ce? Pentru că oamenii se simt bine când dau bani la biserică, au senzația că fac ceva bun. Acum, Iisus spune, n-am nevoie de banii voștri. Adică, datul banilor la biserică nu vă face cu nimic special înaintea mea. E doar o iluzie a voastră, absurdă. Dar nu mă puteți cumpăra. Asta a fost mesajul clar lăsat de Iisus tânărului bogat. Și cea mai bună probă istorică despre faptul că Iisus nu e impresionat de donații și de construcții și de tot felul de cheltuieli din asta e tocmai templul, care a fost construit de Solomon să concureze cu construcțiile antice și a fost distrus, reconstruit apoi mi se pare că s-a început reconstrucția templului cu Ezra și Neemia, sau întâi de greci, nu mai știu exact. În fin, cam de vreo 3 ori a fost reconstruit și distrus. Până la urmă, în anul 70, romanii l-au făcut praf și de atunci nu s-a mai reconstruit. Mă refer la templul din Ierusalim. Și ce spune Iisus despre Solomon, cel care a fost primul care a construit templul și, bineînțeles, a fost... Adică de câte ori s-a reconstruit, nu mai a ajuns să fie atât de grandios ca atunci. Solomon a construit templul cu prețul sacrificării poporului.
Poporul a trăit în pace în timpul lui Solomon, dar la niște impozite excesiv de înalte. Adică poporul a trăit foarte rău în timpul lui Solomon. Solomon a fost un fel de Ludovic al XIV-lea. La palat curgea șampanie în fântânile arteziene și poporul murea de foame. Și ce spune? Toți credem, toți care au studiat Biblia, cred că Solomon a fost un om înțelept, cel mai mare înțelept al tuturor timpurilor. Așa cred. În realitate, Iisus, nu numai că nu a fost înțelept, ci că a fost prost. Când? Când le-a spus ucenicilor, deși nu le-a spus direct, pentru că multe din cuvintele lui, multe din învățăturile lui nu au putut să fie directe, tăiau în carne vie și durea. Așa că a vorbit în pilde. Și le-a spus odată ucenicilor, vedeți păsările câmpului, vedeți păsările cerului. Ele nici nu țes, nici nu cos. Și totuși, nici Solomon în toată slava lui nu a fost îmbrăcat mai bine decât ele. Adică, practic, le spune, sau mai bine decât ele, și apoi le spune, priviți crinii de pe câmp și veți vedea că, la fel spune, nici Solomon, toată slava lui, nu a fost atât de frumos îmbrăcat ca și crinii. Da, parabola era legată de crini, nu de păsări, scuzați-mă. Deci, se referă la faptul că florile care n-au conștiință au fost mai înțelepte decât Solomon. De ce? Pentru că Solomon a umblat după fast, o căuta să impresioneze pe toată lumea, pe împărăteasa de la miază noapte, pe o grămadă de lume, adică o căutat o Evanghelie, să expună Evanghelia prosperității, nu a lui Dumnezeu. Și asta l-a făcut să-și piardă înțelepciunea. Înaintea lui Iisus, Solomon era un om simplu, un om mărunt la suflet, nu era înțeleptul pe care toți îl credem. Pentru că, și asta și spune, pentru că în loc să fie un om modest, de fapt, începuse bine modestia Solomon când a spus, Doamne, am nevoie de înțelepciune să conduc poporul ăsta. Problema e că, cum am spus în experiență, cum o să spun în ultima experiență a lui Iisus, problema omului ultima experiență a lui Iisus în pustie, voi ține o prezentare, voi vorbi despre asta în zilele următoare, problema omului când ajunge puternic îi să se creadă Dumnezeu. Și tocmai asta a fost problema lui Solomon. A început să aprecieze mai mult fastul decât interiorul, mai mult exterior decât interiorul. Și până la urmă s-a dovedit că plantele care n-au conștiință, nici măcar creier, sunt mai înțelepte decât el. Asta voia să transmită Iisus. Adică fastul ăsta în care ne îmbrăcăm, în care faz ne îmbrăcăm, biserici mari, donații excesive către Muntele Athos, către Vatican, către 10% biserici adventiste, cam atâta plătesc adventiștii sau martorii lui Jehova, 10% către lucrarea misionară a bisericii penticostale. În fin, toate donațiile astea care ne fac să ne simt bine, nu au nicio valoare înaintea lui Dumnezeu. Atunci ce are valoare înaintea lui Dumnezeu? Tocmai parabola lui Iisus ne spune. Dacă vrei să faci ceva, când explică parabola, Iisus le spune, adunați-vă comori în ceruri cu ajutorul bogăților nedrepte. Ce vrea să spună cu asta? Vrea să spună că tu știi cum e viața. Tu știi că deseori ți-ai câștigat banul cu sudoare și de câte ori n-ai căutat să nu plătești impozite, să strângi bani pe bani, să închizi ochii la anumite lucruri. Numai tu știi cum ai câștigat. Adică, într-un fel, nu poți să spui că totul a fost drept în viața ta. Dar dacă ai niște bani și vrei să faci ceva cu ei, nu-i dona bisericii. Încearcă să eliberezi un pic suferința oamenilor de lângă tine. Ispravnicul necredincios nu ras toată datoria.
ci doar parte din datoria fiecăruia. Și asta l-a făcut plăcut înaintea șefului, înaintea stăpânului. Dacă vrei să fii plăcut înaintea lui Dumnezeu, nu dona banii tăi bisericii. E o pierdere. N-are nicio importanță. Ajută oamenii de lângă tine care au nevoie. Și nu veni cu soluția perfectă. Nu o să vin niciodată cu soluția perfectă pentru viața lor. Însă dacă astăzi, datorită ție, o familie, poate un copil, poate dormi sătul, un câine de pe drum poate mânca și supraviețui încă o zi, o familie poate spera la puțin mai bine pe viitor, atunci, într-adevăr, ai făcut ceva plăcut înaintea lui Dumnezeu. Asta atrage. Dumnezeu la asta e sensibil, la umanismul ăsta. Dacă vrei, Iisus spune, dacă vrei să atragi, dacă vrei cu tot din adinsul să atragi atenția lui Dumnezeu prin ceva, atunci acel ceva îi să ajuți pe aproapele tău. Asta e singura metodă. Nu donații bisericii, nu donații construcțiilor de catedrale, nu a dori, nu a căuta să cumperi pe Dumnezeu. Și a cumpăra pe Dumnezeu aici aș putea să includ și cei care stau și urlă în biserici, Doamne ajută-mă, și asta e tot un fel de manipulare. Dumnezeu nu vrea să îi plângem în fiecare zi ca niște oameni care nu știm ce vrem de la viață și Doamne ajută-ne că uite ce păcătos. Toți știm că suntem păcătoși. Pasul înainte către Dumnezeu e tocmai umanismul ăsta. Vrei să faci ceva? Începe în a-ți ajuta aproapele. Am un prieten, un bun prieten, cred că e cel mai bun prieten al meu. Vorbeam zilele trecute cu el, un gest care m-a impresionat. Probabil ascultă și vede, dar m-a impresionat. Înainte de a începe criza în România, are vreo 2-3 apartamente, nici nu știu câte, închiriate în România. I-a mers bine viața omului. Și și-a cumpărat câteva case și le are închiriate. Și înainte de criză au surat chiriașii și le-au scăzut câte puțin chiria. Nu i-o lăsat să stea gratis, pentru că, la fel ca ispravnicul necredincios, nu vii cu soluția perfectă pentru omul care are nevoie de ajutor. Însă le-a eliberat puțin suferința, iar gestul ăsta, cel puțin pe mine, m-a impresionat și a spus mult despre el. Pentru că ăsta e un om plăcut, așa e un om plăcut înaintea lui Dumnezeu. Și aș vrea să închei cu Schindler, care a fost mincinos, manipulator, cine știe cum a mai fost, dar a reușit să salveze 1000 și ceva de vieți în al doilea război mondial. 1000 și ceva de evrei, datorită lui, au trăit în viitor. Și cred că în Schindler se vede cel mai bun exemplu de ispravnic necredincios care a reușit să trăiască de pe urma gesturilor sale. Pentru că după război el a falimentat, nu a fost un bun om de afaceri, însă tot restul vieții sale o trăit din donațiile evreilor, care aveau bani, care după război au ajuns și mai bogați, iar Schindler a putut să ducă o viață frumoasă. Sunt câteva poze pe internet, le-am căutat să văd ce s-a întâmplat el pe viitor și mereu e înconjurat de evrei, de prietenii lui evrei, pe la piscină, prin vacanțe, peste tot, făcând fotografii. Asta înseamnă să fii un om al lui Dumnezeu. Schindler nici măcar nu era mare credincios, că să fim serioși, nu era Schindler cel care mergea la biserică în fiecare zi. Dar a fost plăcut înaintea lui Dumnezeu. Până la urmă, a fi credincios nu înseamnă să pui fața aia de om acru și rău, sau fața aia de om care tot timpul îți dă senzația că e de neatins, tot timpul își petrece viața în rugăciune. Pentru ce? Pentru ce? Nu suntem perfecți. A fi plăcut înaintea lui Dumnezeu înseamnă a-ți iubi aproapele. Apoi vei putea umbla împreună cu Isus. Asta a fost problema tânărului bogat. Nu știu să dea pasul în a umbla împreună cu Isus, pentru că el respecta regulile, dar nu avea dragoste față de semenii lui. Începuse să fie bolnav de el însăși și să creadă mai mult decât ceilalți. Iisus i-a oferit o oportunitate pe care, cum am spus, milioane de creștini ar fi dorit-o, aceea de a umbla împreună cu el fizic. Adică
să facă parte dintre cei care au început creștinismul pe pământ, care au început să răspândească Evanghelia. Și el a spus nu. Vă dați seama ce mărunt la suflet a fost omul ăsta, că astăzi putea fi în cărțile de istorie, iar acum e doar un exemplu, oarecum, e un exemplu negativ, nu? E un exemplu de om care a avut oportunitatea vieții lui în față și a renunțat la ea. Și a renunțat la ea pentru bani și nu pentru bani în sine, pentru că, așa cum am spus, omul și-ar fi dat banii lui Iisus cu plăcere, ci pentru că nu a fost capabil să-și iubească, nu a putut înțelege ce înseamnă iubirea față de aproape. Sper să învățăm ceva din întâmplările astea și pe viitor, pentru că vin vremuri turburi, să putem înțelege că iubirea de aproape îi de fapt viitorul la tot ceea ce... Adică dacă vrem să trăim un viitor mai bun, putem începe cu iubirea de aproape și nu cu mari donații către biserici sau organizații religioase.